Sunt în Stone Town, la Slave Market. Doar faptul că ești aici îți taie respirația și îți face pielea de găină. Aceasta este biserica. Dar de fapt ce aș vrea să vă arăt sunt camerele unde erau ținuți sclavii. Acest lucru o să vă scape de orice urmă de tristețe și de nemulțumire. Aici erau ținuți sclavii. În camera aceasta erau ținute aproximativ 70 de femei cu copii, fără toaletă. Iar aici aproximativ 50 de bărbați, la fel, fără toaletă, și tocmai de aia se îmbolnăveau foarte des.